Pentru administrația municipiului Capul, cei mai importanți parteneri sunt societatea civilă, sunt ONG-urile, asociațiile obștești și în acest context vreau să menționez că cea mai importantă organizație de tineret în Capul cu care avem o colaborare foarte frumoasă este Asociația Perspectiva, care a implementat acest proiect Youth Voice în Capul cu suportul ambasadei SUA în Republica Moldova. Considerăm că este un lucru extraordinar de bun, util și vine în concordanță și cu obiectivele administrației locale și cu prioritățile și obiectivele care își le propun tinerii din municipiul și raionul Capul. De regulă există afirmații că tinerii sunt pasivi, tinerii au nevoie să fie mobilizați, organizați. Cred că acest proiect a reușit, în primul rând, un lucru bun să organizeze tinerii și să se asocieze, așa încât să-și identifice interesele, să-și identifice obiectivele pe care ei vor să-și le promoveze. Și cred că prin această implicare considerăm noi că s-a creat și s-a conturat o percepție mult mai bună, zic eu, pe de o parte legat de tineri față de administrația locală, pentru că este receptivă și vrem să colaborăm și să identificăm acțiuni și proiecte comune. Și, bineînțeles, că din partea administrației locale apreciem acest efort a tinerilor și percepția autorităților că nu toți tinerii sunt pasivi, există tineri, dacă sunt organizați, dacă există un proiect cu acțiuni concrete, cu obiective foarte bine determinate și stabilite, se poate de schimbat această percepție, deci și respectiv de mobilizat tinerii, să-i determina să fie mai activi, să știe, să fie implicați tot ce ține de dezvoltarea comunității în ansamblu și, bineînțeles, pentru a avea un rol decisiv în dezvoltarea unor proiecte și în dezvoltarea comunitară. Dintre acțiunile, sau aș menționa rezultatele semnificative pentru tinerii și pentru comunitatea din Capul, realizate în cadrul acestui proiect, a fost, în primul rând, elaborarea unui studiu, un sondaj, o analiză a ceea ce își doresc tinerii din Capul și, bineînțeles, aceste probleme identificate necesitau și propuneri sau soluții care urmează sau urmau să fie anunțate, bineînțeles, autorităților, decidenților pentru a lua măsuri. Tinerii nu au identificat doar problemele, ei au venit și cu propuneri de soluții și, bineînțeles, că aceste soluții au fost prezentate administrației orașului, municipiului, prin care, legat de autoritatea executivă, ce trebuie să facem și, respectiv, legat de Consiliul Municipal Capul. Un document important care trebuia pentru municipiul Capul să fie elaborat era necesitatea elaborării unei strategii, dezvoltarea politicilor tineret, a domeniului tineret, lucru care acest proiect ne-a ajutat, a fost elaborat grupuri de lucru, grupuri de inițiativă care să identifice problemele, să caute soluții obiective și, bineînțeles, să ajungem ca în final să avem o strategie elaborată, aprobată de către Consiliul Municipal, este o lege locală, există un document asupra căruia ne focusăm, bineînțeles, pas cu pas, la fel, alături de organizația care mi-a ajutat cu acest proiect și alte organizații pentru a implementa obiectivele și sarcinile stabilite pentru următorii ani. De aceea, cred că pe lângă acțiunile de instruire, elaborarea strategiei, aprobarea ei și, bineînțeles, organizarea unor forumuri de tineret, cum a fost organizat, a dat încă o dată, spuneam, un imbold pentru activismul tinerilor, pentru participarea lor în dezvoltarea comunității în ansamblu și lucrul acesta a lansat multe idei, idei de proiecte, idei de acțiuni, capabile, încă o dată spun, să motiveze, să implice și ca dezvoltarea comunitară să aibă loc într-o formulă în care toți partenerii, atât administrația locală, cât și societatea civilă, în special tinerii, pentru că municipiul Capul este un oraș în care există foarte mulți studenți, elevi, tineri, să aibă un rol activ în dezvoltarea societății și a comunității noastre.